Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit pe canalul meu! Astăzi vin la voi cu o rețetă de tort polonez, și anume Carpatka. Un tort delicios cu o cremă fină de vanilie. Fără să mai lungim, haideți să trecem la treabă. Pentru blat am pus într-o cratiță 113 g de unt împreună cu 250 de ml de lapte și un praf de sare și le-am lăsat la foc mic până ce untul s-a topit. Când untul s-a topit, am adăugat 150 de g de făină și l-am ținut la foc mic pentru aproximativ 2 minute până s-a format un aluat și s-a desprins de pe marginile cratiței. Mai apoi am transferat aluatul într-un bol, iar ca să grăbesc procesul de răcire, am început direct să-l mixez pentru aproximativ 2-3 minute, iar apoi am adăugat treptat 5 ouă și am continuat să mixez până s-a format un aluat neted. Pe care l-am pus într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și l-am dat la cuptorul preîncălzit la 190 de grade pentru aproximativ 30-35 de minute. Iar apoi am repetat același proces pentru blatul de deasupra. Însă, dacă doriți să aveți foi mai subțiri, puteți să folosiți aceeași cantitate împărțită în două blaturi. În timp ce blaturile s-au copt și s-au răcit, am trecut la cremă. Am pus într-o cratiță 750 de ml de lapte și le-am pus la încălzit. Între timp am adăugat într-un bol un ou împreună cu 4 gălbenușuri de ou. Iar albușurile, desigur, le-am păstrat într-un borcan pentru o altă rețetă. Peste ouă am adăugat 130 de g de zahăr, 20 de g de făină, 40 de g de amidon, și aproximativ o lingură de esență de vanilie. Apoi am amestecat bine toate ingredientele până s-au omogenizat, iar când laptele s-a încălzit, le-am adăugat treptat peste compoziția de ouă și am amestecat continuu pentru a nu se forma cocoloașe și pentru a nu se găti ouăle. Mai apoi am adăugat toată compoziția înapoi în cratiță și am pus-o la foc mic pentru aproximativ 5 minute până când s-a îngroșat. Iar apoi am lăsat-o să se răcească complet. Iar când crema de vanilie s-a răcit, m-am apucat de următoarea etapă. Am adăugat într-un bol 350 de g de unt și, desigur, m-am hotărât că am nevoie de un bol mai mare, așa că l-am transferat într-un bol mai mare. Am adăugat aproximativ 2 lingurițe de esență de vanilie. Am început să bat untul cu mixerul până a început să schimbe ușor culoarea. Am adăugat 50 de g de zahăr pudră și am continuat să bat untul până când acesta s-a deschis la culoare și a devenit mai pufos. Iar apoi am adăugat treptat crema răcită de vanilie. Am adăugat câte o lingură treptat, continuând să mixez pentru a nu se tăia crema de unt și pentru a încorpora crema de vanilie în întregime. Iar la final, desigur, am asamblat tortul, adăugând toată crema între cele două foi. Iar la final am pudrat tortul cu zahăr pudră din belșug. Sper că v-a plăcut această rețetă. Eu am zis să începem anul nou cu o rețetă de un dulce, căci așa se cuvine. Dacă doriți să vedeți mai multe rețete de ale mele, nu ezitați să vă abonați la canal și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez o rețetă nouă.